Hi, any statesman? There's no evidence against me. Is this the end of your career, Andrew? Absolutely not. This case file is empty. We've done nothing wrong. They know we've done nothing wrong. The case file is completely empty. Why do you say prison and death? Why is prison and death? Of course it's unjust. There's no justice in Romania, unfortunately. Did you hurt any girl? Of course not. Au fost testuri tehnice, prezența avocatului este necesară și va veni și momentul la care dosarul va deveni public și atunci va fi foarte interesant pentru toată lumea să observați că discuțiile aveau cu totul și cu totul o altă notă și că ceea ce s-a prezentat din partea nu știu cui deocamdată în presă este o chestiune absolut trunchiată. Da, l-am întrebat pe Andrew, a spus că acele discuții îi aparțin și că da, e un adevăr când ce sunt prietenii lui noapte. Starea lor generală este ca starea generală a oricărui om care se află de peste 30 sau de aproximativ 30 de zile în arest. Cum să se simtă? Vor să se afle mai repede adevărul, au dat o declarație amănunțită, au colaborat. Credem noi că apărarea începe să prindă contul. Gentlemen, ask the police what evidence there is against me. Wait. Ask the police what evidence they have against me. It's nothing. They're holding me because of media pressure. You are okay? They're persecuting me because I'm rich and successful. You don't get rich in Romania. Everybody knows I'm innocent. Alright, you are Arthur, boxing yourself and you do it something. Do something about carefully. Hai ușor cu spate. Nu vedeți, bă, că nu vedeți pe nimeni. A dat cu copul aici.